Medicina personalizată, tratamentul potrivit pentru pacientul potrivit la momentul potrivit. Conceptul de medicină personalizată de precizie a fost adus pe agenda publică la scară mondială în ianuarie 2015 de fostul președinte american Barack Obama. În cadrul discursului lui despre starea națiunii, Barack Obama a lansat inițiativa pentru medicina de precizie, a cărui scop este dezvoltarea mijloacelor de prevenție și de tratament al bolilor, luând în considerare variațiile individuale la nivelul genelor, a mediului în care trăiește persoana și a stilului de viață. Conceptul de medicină personalizată se bazează pe dezvoltările în domeniul secvențierii genomului, ale tehnologiilor medicale și ale capacității de analiză și stocare a datelor medicale. Aceasta reprezintă o schimbare de paradigmă față de abordarea clasică one size fits all. Dintre arile terapeutice, oncologia beneficiază în cea mai mare măsură de acest tip de abordare. La baza oncologiei de precizie și a diagnosticului de precizie al cancerului stau așa numiții biomarcări, caracteristici biologice care pot fi moleculare, anatomice, fiziologice sau biochimice. Un medicament personalizat este acel medicament în al cărui rezumat al caracteristicilor produsului se face referire la diversi biomarcări, care pot fi puși în evidență prin teste diagnostice cu scopul de a ghida decizia terapeutică. Testarea moleculară comprehensivă este esențială pentru cei mai mulți pacienți cu tumori solide metastatice. Conform datelor din proiectul de cercetare The Cancer Genome Atlas, există cel puțin 300 de tipuri de cancere. Un anumit tip tumoral poate avea originea chiar și în 25 de regiuni diferite din organism. Prin realizarea unui profil molecular al unui tip de cancer se înțelege de cele mai multe ori analiza ADN-ului, însă metodele disponibile astăzi permit o analiză comprehensivă care implică mai multe tipuri de testări din categoria științelor omice, transcriptomică și proteomică, aduc noi detalii asupra proceselor implicate în carcinogeneză. Metabolomica e considerată cea mai recentă dintre științele omice și studiază toți metaboliții produși de organism, care pot deveni indicatori ai unor procese patologice, cum este și cancerul. De la testarea unor gene individuale, asistăm însă la trecerea la secvențierea întregului genom. Astfel, testarea unor paneluri extinse combinate cu date clinice relevante generează un volum de informație fără precedent. Aprobările de medicamente nu se mai bazează doar pe studii de fază 3. Studiile de fază avansată sunt înlocuite de studii de tip basket sau umbrella, care permit ca medicamentele potrivite să fie accesibile pacienților cât mai devreme posibil. Până acum erau aprobate puține teste genetice pentru grupuri restrânse de pacienți, însă lucrurile se schimbă. De exemplu, toți pacienții cu cancer pulmonar non-microcelular avansat ar trebui să fie testați cel puțin pentru EGFR, ALK, ROS1, BRAF și PDL1 înainte de a începe tratamentul. Utilizarea testelor genomice comprehensive, care acoperă un număr de sute de gene, a evoluat rapid, unele dintre acestea fiind acum indicate în prima linie la pacienții cu cancer pulmonar non-microcelular. Studii prezentate la ASCO 2018 și 2019 arată că testarea genomică comprehensivă este cost-eficientă, pe lângă avantajul de a identifica posibile tratamente oncologice care altfel nu ar fi putut indicate pacientului în lipsa datelor provenite din acest tip de testare.